Și salutare tuturor, eu sunt Denis și bine v-am regăsit din nou la un competitiv. De data asta voi juca un match de încălzire. Da, încălzirea la mine tot e un match, deci nu contează. Turnament match live. Nu mă uit. Nu-mi trebuie. Din nou să văd dacă o să trebuiască să dau voice enable 1 sau 0. Da. Sper să nu. Oare cum să aud? Sper să aud ok. Foarte ok, sper să aud. Cred că să aud cam prea tare. Nu cred. Ia. Îl avem pe aici? Nu, îl avem. Oh, îl am pe enable. Hai, salut! Nu îmi zic că ăștia nu vorbesc. Salut, băieții! Salut! Auzi, ăștia care sunt 9 la 1, adică tu și cu ăștia, Andrew și de... Dacă am 4 win-uri și o lose, dacă câștig ăsta pot să dau 9 la 1? Să vorbiți o leacă mai puțin, vă rog eu. Ce? Să vorbiți mai puțin. Filmez. Frate, nu nimeresc pe ăla din nou. Nu cred, ne-am dat prin tot. De unde? Ok. Ce-mi am răbos? Eu fac acolo cu ăla de aici. Nu-l văd. Au? Nu-mi dă MVP-ul înapoi. Suntem toți români? Cred că da. Ne bat ăștia de ne omoară. Na. Na, e easy, meci, că știu eu. Nu Bine. e chiar așa. Bă, eu sunt direct G1, pentru mine e easy. Și eu din Golnova Mare. Băi, puteți să mă... Eu din global. Eu din Silver 1. Mai puțin cu vorba. Yes. Salut. Să nu dau voice enable 0. Salut. Salut! Păi tu stai drumul la primare din urma? Ce faci, te amândoi? Să blocam mouse. Serios? Salut băieți! Salut! Unde mergem? Hai pe lung. Ok, ok. Să vedem ce facem aici. Unde mere lung? Match. Nu, da. De fiecare dată mă dă pe ultimul. Știu și de ce. Am înțeles. Hai pe ăsta.
Hai. Da. Adel mă, da. Cum 84 îmi dau? Hai, că e ok. Frate, nu facem acolo. Păi, nu știu. Hai să dăm Nu un știu, da, Eco Rush B. Rush B, e Rush B. Eco Rush B, să pierdem o dată. Ok, După ok. să avem arme. Exact. Am putea să stăm la scos, O dar să încercăm să luăm plantă. nu știu. Microfon. Lasă, dă-i rush. Unde viitoare bani. Măcar să scoatem pe unul. Sau să Măcar. Ce? Hai să mă Rizicat, și știi. Bun. Mai dăm un eco, forțăm. Gata, cumpără, ce? N-ai bani de acasă, cum? Da. Unde merem? Hai să încercăm short-ul. Short, hai și... Gata, zice așa. Ce fain. Sau intrat pe scurt și eu intru pe pe loc. Ca să facem. Nu auzi nimeni. City. Stau și vine înapoi. Side, go. Nu vorbim de mancă, aveți grijă. Primul meu eșpează, abia m-am terminat. Unul. S-aude. Hai că tragi pe mine. Ăsta mi-a dat tep cu... Mulțumesc că mă țineți. Ăsta mi-a Scurt. dat tep cu AUNS-ul. Pe short, Scurt. mă. Ce de bun. Dar ce cu spray-ul ăsta, frate? Dă-o, dracu. Cum nu se trage așa, frate? Ăla ce îi? Îi cu noi? Nu. Nu știu. Cred că e cu noi. Fără rang de ăla, era zic ce. Da, e cu noi. 1B2. Da. Hai la Bun. Bomba e B, hai ca să hai. Care mi-a rămas? Ei, pe midi, pe midi, pe... Erau la Eco? La Eco, ce prost. avem pe. La Eco, auzi. Ia, vrea careva ONS. Astea sunt eu sunt nebun, rău. Bă, se vede că abia m-am trezit. Unde mergem? Nu știu. Hai pe lângă. Unul B. Aoleu, 3 acolo. Hai, spate. Ăla are auto.
Avem pe ea, avem pe ea. Era hai. Are hit, are hit. Ce hit să aibă pe mod? Unde e pe Unul sigur vine scurt. Cred că avem pe ea. Ține-o scurtă. Auto aici, la bomba. Long unul. Scurt ultimul. Short, slow. Bun. O veni fix când nu m-am uitat eu. Spale te rău. Marijoana. Be safe. Let's go, my friend. Îți dau flash și dai pic. Flashback. Ce info? Unul mid. Intră. Sau unde s-o fi dus. Cu siringa lui. Grenade. O spart. Scot city-a. Vine din de-a venit din mult. Eu nu site-a. Bun, hai. Ok, am luat asist. Bomba cine mai plantează? Nimeni. Albastru. Planting the bomb. Nu avem. N-avem? Nu. Ah, fuck. Short. A ta-i trebuie. Ai. Și-o dat duhul. Ai zis, mă, nu te mai băga în față. O dăm pe B, că mi spawn. Hai, bebe. Hai că sunt de gol. Let us go. Ține-te unul lower. Eu stau. Flashback. Site. Scuze. Planting. Bomb has been planted. Unul era ficat, cred. Nici când. Nu. Ce inutil, mă simt. Nu, am tec. Bă, hai că le-am întors scorul, asta e bine. Unde mergem? Eu mă ajut ceva. Asta. Hai, mă, hai. Let's go. Let's go. Smoke. Throwing a flashback. I'm going. Mamă, Bun, hai. la trage acolo, stai la ăla. I'm throwing a grenade. Tot eu am bombă, dar și ne tot eu dacă nu-i bomba. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Unul pe long. E low. LOL. LOL. Hai că nu mai vine, gata. Terrorists win. Bravo. Iar mi-a dat bomba mie. Păi, mă fac bomb pe el că pleacă de aici. Nu am nevoie. Mai uite, deja îs. Ăla are 10 kg în fața mea cu un MVP. Throwing a flashback. Tot Nici nu, pe B. Unul B. avem Uitați. regal. Throwing a flashback. De ce? Grenade. Înțeles. Smoke.
Unul stai. Mulțumesc de info. Dă-te. Du-te, man. Taci, mă. Hai, băi, să văd o șmecher. Aha. Vă vine mid. După ușă. Pula mea, m-a auzit. Vreau să oprim. Aveți un AVP. Nu mai iau. Bun. Am vrut fondul și are bani. Hai, avem băndilul. Bă, ăsta are doar 1000 de bani. Mersi. Pui mei, au murit în fiecare rundă, cred că. Mamă, 150 ping. Ia, îi dau. Bag. Apar eu. Mamă. Sala. Unul scurt. Bă, ce se bate ăștia numai la kills. Doar eu. N-ar sta și ei la bombă, nu, fuga la kill-uri. Unde mergem? Unde vrei. Bun, eu vreau B. Eu vreau mid. Tu du-te mid. Eu vreau să scurtul în mid. Unul B Ia uite, și smoke mid. Doar unul B. să zic unde vrei tu. Eu vreau B. Așa. Stai eu la ora. Și unul lower. Stai flash! Scos lower. Unul B. Tu Deci spergeți, mă. Mamă, ce cat mi-a dat, bă, ești nebun. Plantat. Am luat asist măcar? Stai că eu dau prin smoke, fete. 3, 2, 1. Au, nu te mai bate, că ai pelit. Lower, lower, lower. Aoleu. Lower, bă. Uite la Eu pe canetul. eu pe canetă. Mamă, ce v-o scos ăștia cu P90-ul lor. Bă, păi, bă, eu auzit am zis lower. Păi da. Și a venit ăla din tunel și m-a luat. Mie mi-a făcut unul bloc în tunnel când se intru, am vrut să trag în unul, am vrut să mă dau înapoi și m-a omorât ăla. Deci m-am durut ninja. N-am bani. Știu. Trebuie să-mi bani de YouTube. We will make them cry. Ia uite. I-am un timeout, nu m-am întâlnit. Ori dăm kick, ori Și-a bani. merge o verde. Short aud. Scos, scos. Haideți să mă pun eu mai lejer. One city, era. Bravo, mă. Side clear. Unul unde? Mergeți aici. Scos la ușa lui. Aici, merge. Scos. Băi, să moară, n-am mai văzut unul. Mai fac și kill-uri? No. Tecnine. Hai, bă, mă. Hai, bă. Ah, Throwing a flashback. They are not here. I'm ready. Stai, lower. Sau nu? a, băi, intră în tank, intră. Ajutor. Mamă, cum am tras mâncați așa.
Ai grijă, City, portocaliu. What? Window, uite-te, uite-te tu window. Mă dai window. Bravo. Ai tras în ei, frate, o jumătate de oră să moară. Iar și ăla pe unul, mai vreau să-mi iau eu. Haia, haia, haia. Vin prin lor, eu. Throwing a flashbang. Bine, îmi scot de fiecare dată, nu vezi? Flashbang. Unul mid. I'm throwing smoke. Grenade. Scos mid-ul. See that. Încă un mid în patru. I am planting the bomb. Păi da, mai fac și un kill. Hai, fuga la frag. Dacă l-aș găsi. Uite-ți long. Fuga la frag, hai, după el. Mid. Eu spart alea cu capul. Dar nu contează. Bă, dacă vă place acest videoclip sau... Na, dacă vă place tot, în total ce fac eu, dați-mi un like, vă rog eu frumos. Take care of yourself. Cerșetor de like-uri. I'm Am cu throwing a bomba. flashbang. Flashbang. Nimic Ben, nimic Ben. Stai că stai... A plecat cu bomba. We have dropped the bomb. Mulțumesc. Throwing a flashbang. Cât? 0 B? Bine, mă da, ajutați-mă, ajutați-mă, da, bă. Mersi, mersi. Eu cu unul AFK, adică, aha. Scuze, am fost să mă piși. Ce omorâ, mâncați asta. I am planting the bomb. Nu știu unde dracu să stau. Ai, Inside. frate. Dacă nu venea la lower. Dacă nu venea ăla din tunnel. Of. Cumpăr eu AVP. Aha, mai cumpăr o live. Bă, n-am văzut cât e scorul. Studiu e, mă. Tu unde și fulgere. Mai jucați după B. Nu cred. Fnatic. Mă duc B. Mă, nu, stau eu singur. Stau singur eu, stau Te duc A, sigur. Ești tu așa sigur că e ea? S-o dus Nu se asta. joca. S-o dus toța? Eu văzut că sări. Da, chiar toța? Eu văzut că sări. Era că s-a dus cu ea. Hai că vine prin Dacă o două. sărit unul nu înseamnă că-s tot. Hai, galben. Ok. După ce am dat 99 hituri. Intră frate, odată și ajută. Hai. Mamă, ce bulan. I'm defusing the bomb. Bă, dar nu înțeleg. Am 18 kid-uri și tu ai 12. Și unde ai mai multe puncte decât mine? O planta avut 7 bombe. Cam așa ceva. Păi bomba pica doar la mine, na.
Ba, o arunca unul, ba, o luam eu. A, și tu ca să pari băiat gigel o plantai. Nu, cred că eu aruncam. Go, go, go. Am înțeles. Oh, iară pe tot, bun. Throwing flashbang. Căcate-mi cu rău. Lol, pe smoke. Putem Au. mustra cu... Am uitat. Nu era bătut. Mai rip. Ține ținta mai sus, ține ținta mai Vin la sus. un... Vede, ține ținta aleagă mai sus. Până în cer. Ce tăracă țin ăștia? De ce-i dat și pe Mid. aici? Mid ultimul. Ah, lol. Era. Suicide. Văzui ceva mid. Da, mid la suicide. Nu, păsă pe am luat pe purple, văzut purple. Ei, da. Un mete pe jos, dacă vreți. P90 bază, P90 bază. Exact. Let's go, let's go. Cel mai șmecher are. Nimic ca mid. Flashbang. Smoke mid. Throwing flashbang. Cu idei. Unul top mid. Taci, Ceva lung, ceva lung. taci, B. Aud. Lower. Mid. Sigar. 8-6 mid. Top. Mamă, ce tep mi-a dat. Cum v-a omorât ăla acolo pe tot? Nu știu, stați la linie. Unul cu cuțit, unul cu pistol în mână. Hai, luăm. Ia lăsați mă mie, pe mine pe. Lasă, mă duc eu singur de pistol. Vin și eu, be. Ok. Hai să mergem test B. Asta și unul mid, să dea info pentru short. Deploying flashbang. Orange. Bate eu pe short. Orange, stai mid. Orange. Nimic ca Flashbang. N-are auto, tras cu AK-ul. Long mâncavaș. Ajutor? Armă moca pe Hai, short. trebuie. Eu... Dă-te, lasă-o. Uite, ce-a făcut. nu se cad pe site. Nici nu trebuie. Nu trebuie. Ah, Slăbut. Defusing. așa. Cine are defuse kit? Da, cred că o iau. O iau. Oia, Ok. oia. Bă, spus, nu mai ai nici acțibilde. Ce? Acțibilde. Acțibil de... Nu înțeleg așa de referi. Ce vrei, mă? Și că nu mai ai acțibil sau ceva genul, am înțeles. Ah, stick. Nu, n-am stickere, așa am cumpărat AVP-ul. Ți bine. Fire in the hole. Nu văd nimic asta. Ceva pe. Lower, cred. Du-te de aici. Tu... Aoleu. Pinsaure. Taci. Mama. Throwing flashbang. Oh, lol. Ah, lol, tu erai lower. Stai. Mama, eu nu scopșește tu. Vine aici, stai. Mamă, bă.
Băiețai. Ne-a dat-o. Ne-a dat-o urât. Ne-a dat ăla acolo. Ca Doamne, de să te pâine. alește. Ia cu pâine, mă. Mama, e furtul meu, kill. Let's go, people. Nu mă mai. Trebuie. Uite, am Mama, pierdem noi meciul. 22, corect. Au, flashbang, mai văd nimic. Hai spatele. Însă pași. Acum Taci, taci. Lol. Nu fac pași, acum. Mid, low. De ce nu-mi iese asta deloc? Aoleu. Lol, Aoleu. să... Nu, era bă. Mi-a dat cap instant. Știu. Eu salvează. Câte ore are asta? Cred că o să vedeți voi, Danica. Bă, Mama. Așa vorbești cu mine. Primul ăla de la ei are 10 ore. Pe contul ăsta. Are 10 ore. Asta nu e destul. E Smurf, sigur. Băi, nu că n-ar fi atâția. Nu cred că e cheater. Deploying flashbang. Ups. Throwing flashbang. Îți vine încă una, ai grijă. Deploying flashbang. Și unul... Arunc o armă jos, că trebuie să ai verde. Bomba lung. Jumătate viață. Dead. Tropă. Ultimul lung. Era. Nigga. N-am mai apucat să iau VP-ul. Mamă, ce bun planter ăsta. Nu știu, eu și trebuia VP sau armă când ai Deagle. Asta nu înțeleg. Our mission is simple. Take them out. Nu muri, pe mine, nu muri. Flashbang. Ia. Be ceva. Grenade out. Bine străin și nu pot. Cum nu te spun. Ia-ți căzut. Incendiary. Mamă, a fugit omul la fix. Incendiary out. Mergi mid verde. Mă ține tunel dacă e. Ai mit. Că mănâncă nasul, o să-mi iau bătaie. Midul. Se duc short. Băi... Nenea, nu mai dă. Băi... Poate pe partea ăla pe toți. Defusing the Păi bomb. ce ai făcut, mă, nenea, mă? Stai, mă, ninja, stai! Laying down smoke. Bă, nu mai Oh, e. ce? Asta înseamnă că trebuie să fac 30 de fraguri ca să te iau. Poate. Nu. Mai ai ceva până mă iei. Nu. Nu mai joc cu el. Bom, Do plan. not be afraid. Că dau liniul să pe mic prieten. Da. Dai de 5. Nimic am. Throwing flashbang. Dau de 6 O să și dea da. rush. Throwing flashbang. Hai să fie B, să fie B. Ceva Nu lung. e B. Nu te bate, nu te bate. Lung. Eu ies. Ah.
Unul lung. E intrat. Bomba suicide. Lung, Și ultimul lower. Am un... lung îl aud. Nu mai fă pași. Deja ne-au auzit. Face ăsta pași în continuu. Omul știa că zic. Throwing a grenade. Bomba, nu știu. Lower prin smoke. Unde? Am luat. Lăsați-l, lăsați-l. Stai că... Dați-i lamă, dați-i lamă. Stai mă, stai. M-a omorat. Da cui? Asta e GG, nu guța. Așa. Până mi-au rancul înapoi. Am de mâncat de pâine. Bun, dă-ți văd ce rancuri erau și ăștia. Tu is for me. Hai, lasă. Am Nova 1 iar. Cam acesta a fost acest episod de CSGO competitiv. Nu uitați să lăsați un like, un share. Eu am fost Denis. Pa, pa.